Deci am auzit oameni buni de Nicușor. Vă va șoca. Vă promit că vă va șoca. Deci pe 24 februarie tatăl lui Nicușor a murit. Poate știți vestia, poate nu. Hai să distribuiți și să dați like, comentați, ce vreți. Dar distribuiți videoclipul acesta. Deci pe 24 februarie a murit. În plină campanie, Nicușor Dan și-a îngropat tatăl în ascuns. În ascuns, oameni buni. Tatălui a fost 2 ani de zile, ultimii 2 ani a fost în azil. Nici că i-ar fi păsat de el. Nici că l-ar fi vizitat sau... Până la urmă, tatăl tău, mă. El te-a făcut, el te-a crescut, el te-a îngrijit. Și l-a îngropat în ascuns. Cine ar face așa? Așa de înjositor pe tatăl tău să-l îngropi în ascuns? Deci că ar fi un câine.